Când fericirea nu se simte, ura mă cuprinde. Enervează-mă să vezi cum rămâi fără niciun dinte în viață. Sunt pe cont propriu, e care pe care sunt în stare să distrug tot ce-mi stă în cale, nu mă subestima. Băi, o să vă distrug pe toți, vă iau familia în pulă, de la bunici până la nepoți. Ura mea e nemărginită, e de necontrolat și e intenționat. Eu vreau să pară derutant, puterea ți-a mințile, asta e adevărat. De-aia multă lume îmi zice că sunt psihopat. Nu-mi pasă ce zici, sunt un nebun, am nevoie de minte. Așa cum un mut nu are nevoie de cuvinte. Sunt sătul de tot, am să plec undeva departe în lumea mea. Nu țin cont nici de viață, nici de moarte. Sunt stăpânul lumii mele, dar am venit pe pământ să vedeți pe sclavilor cu adevărat cine sunt, vin cu puteri magice, provoc dezastre tragice. Dacă ar fi să mă înfrunt, ce zice? Sunt un demon, gata să fac varză pământul. Aparențele înșeală, când mă fac că fac pe sfântul. Am lumea la picioare, ceva gen iluminat. Să te gândești la mine, tate, când vei fi după grasul. În curând ura mea va fi dezlănțuită ca un asassin plătit. O să mă țintă după țintă. E ciudat când vezi că sunt de necontrolat. Sunt bolnav cu capul, dar n-aș vrea să mă văd vindecat. Am zis ce-am avut de zis, vă anunț, fiți pe fază în lumea mea. Sunteți morți, în lumea reală urmează. Yo, 2015, bătrânul.